Era o după-amiază caldă de vară, când viața lui Andrei s-a spart, ca sticla pe asfalt. Aerul condiționat al vechiului său Dacia Logan era stricat de luni de zile, dar el continua să meargă pe străzile aglomerate ale capitalei române. Sudoarea îi curgea pe față, în timp ce o aștepta pe Elena, soția lui, să iasă de la muncă. Nu știa că în acea zi va descoperi trădarea care avea să schimbe totul, pentru totdeauna. Ce urmează să auziți este o poveste adevărată, de iubire, trădare și răscumpărare, care s-a întâmplat pe străzile Bucureștiului. Dacă v-a plăcut ceea ce ați auzit, imaginați-vă ce veți auzi în minutele următoare. Așa că abonați-vă, dați like și activați notificările pentru videoclipuri noi ca acesta și distribuiți cu cineva care știți că se va bucura. Gata, dragul meu, am ajuns. Acum coboram. Cum adică coboram, dragule? Ce? Mereu aceeași poveste cu tine. Ar trebui să pleci deja. Am multe de făcut. Andrei a oprit motorul vechiului său Dacia Logan galben pe străzile din centrul Bucureștiului. Era o după-amiază caldă de iulie și aerul condiționat stricat făcea din fiecare cursă un chin adevărat și-a șters sudoarea de pe frunte cu mâneca cămășii și s-a uitat la Elena prin oglinda retrovizoare. Soția lui era îmbrăcată impecabil pentru încă o zi la birou, la firma de consultanță, unde lucra ca secretară. Ce frumoasă ești astăzi, i-a spus Andrei, cu un zâmbet obosit. Bună și ție, a răspuns Elena uscat. Cum adică bună? Salută-mă cum se cuvine, Andrei. Taximetristul a oftât adânc. 5 ani de căsătorie. Și Elena părea din ce în ce mai distantă. Cum a fost ziua ta, draga mea? A întrebat el, încercând să spargă gheața. Foarte bine, mulțumesc. Și a ta? Îmi imaginez că a fost încă o zi grea, cu mașina asta veche. Elena se uita pe fereastră, la elegantele bulevarde din București, ca și cum visează la o viață diferită. Elena, îți sună telefonul, nu-i așa? Poate e cineva de la muncă? Dragul meu, vino aici un moment. Mă aștepți doar o clipă? Nu durează mult. Elena s-a uitat la telefonul, care suna insistent. Numele Răzvan, șef, apărea pe ecran, dar ea a respins rapid apelul. Era doar un număr necunoscut. A mințit. Punând telefonul în geantă, Andrei a observat graba cu care a închis apelul, dar a decis să nu comenteze. Am nevoie să mă ajuți să împing mașina de aici, a spus Andrei, arătând către un loc mai bun. Ești nebun? Nu te voi ajuta cu asta. Îmi voi murdări rochia nouă, s-a plâns Elena, netezind rochia scumpă pe care o cumpărase recent. Cum adică? E doar mașina noastră dragă. De ani de zile ar trebui să te fi debarasat de această epavă, a spus Elena cu dispreț. Știi că această mașină era singurul lucru pe care îl avea tata când a murit. Este ca o relicvă de familie. Nu pot să o vând așa, pur și simplu. Elena a oftât nerăbdătoare. Dacă vei continua așa, va fi singurul lucru care ne va rămâne. Vă rog, Socoro, Socoro, am nevoie să mă duceți urgent. Nu se poate, doamnă. Mașina mea nu vrea să pornească. Și în plus, nu am aplicația instalată. O doamnă elegantă a alergat spre taxiul lui Andrei, fluturând disperat din mână. Era doamna Ioana,
O femeie de circa 50 de ani, îmbrăcată în haine scumpe și purtând o geantă de firmă. Ochii ei arătau o disperare adevărată. Nu, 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 nu! Este urgent să mă duceți în centru. Vă rog, a implorat ea, gâfâind. Andrei s-a uitat la mașina, care refuza să pornească, și apoi la femeia îngrijorată. Eu ajut, a spus Elena neașteptat. Hai, Andrei, este serios. Da, să o ajutăm. Urcați repede, doamnă. Spun și eu domnului. Să încercăm, a spus Elena către Andrei. Pornește mașina. Pornește-o repede. Motorul a tușit de câteva ori, înainte să pornească în sfârșit. A pornit. Să plecăm. Banca se va închide și trebuie să rezolv o situație foarte urgentă, a spus doamna, strângând geanta la piept. În timpul călătoriei pe străzile aglomerate ale Bucureștiului, doamna și-a explicat situația. Dacă nu ajung la bancă în 20 de minute, voi pierde un transfer internațional foarte important. Este o chestiune de viață și moarte pentru compania mea. Elena, poți veni la biroul meu? Un moment, te rog? Bineînțeles, domnule Răzvan. În eleganta clădire comercială de pe Calea Victoriei, Elena mergea nervos pe coridoare până la biroul lui Răzvan Popescu. El era un bărbat de 45 de ani, înalt, bine îmbrăcat și cu farmecul tipic al oamenilor de afaceri de succes din București. Mi-ați chemat, domnule? Ah, scuzați-mă. Răzvan, vă pot ajuta cu ceva? Elena s-a corectat, amintindu-și că el îi ceruse să-l cheme pe nume. Răzvan a zâmbit seducător. Bineînțeles. Știi ceva, Elena? Ești foarte frumoasă astăzi. De fapt, ești cea mai frumoasă secretară pe care am avut-o vreodată. Elena a roșit ușor. Mulțumesc pentru compliment. Nu știu dacă ar fi potrivit, dar ce-ar fi într-o zi, ieșind de la muncă, să mergem să bem un vin într-un loc special? Răzvan a sugerat, apropiindu-se ușor. Mi-ar plăcea ideea, dar sunt o femeie căsătorită, Răzvan. Și eu sunt căsătorit, Elena. Dar dacă tu păstrezi secretul, păstrez și eu, a spus el cu un zâmbet rău. În acel moment, Bruno Dumitrescu, noul asistent al doamnei Clara Ionescu, proprietara companiei, a intrat în birou fără să anunțe. Scuzați-mă că întrerup. Domnule Răzvan, doamna Ionescu o caută pe Elena. Pare că există o problemă urgentă cu clienții investitori, a spus Bruno politicos. Elena a profitat de întrerupere pentru a se îndepărta. Voi suna soția dumneavoastră să-i spun unde sunteți și apoi mă întorc la masa mea, cu permisiunea. Gata, dragule, acum chiar arăți frumos. Gata pentru încă o zi. Bună ziua! Mulțumesc foarte mult! Dacă nu era pentru voi, banca s-ar fi închis și aș fi pierdut totul. Înapoi la taxi. Doamna Ioana era plină de recunoștință. Andrei reușise să o ducă la bancă la timp, alergând prin străzile Bucureștiului, ca un adevărat pilot. Ei bine, nu mulțumiți doar mie, mulțumiți și tovarășului meu drag. De aici, a spus Andrei, bătând afectuos volanul. Cine este acest tovarăș drag? A întrebat doamna curioasă. Taxiul meu, a răspuns Andrei, cu un zâmbet nostalgic. Ah, înțeleg. Are o poveste specială? Întrebarea i-a atins inima lui Andrei. Uitați-vă aici, doamnă,
a spus Andrei, luând o fotografie decolorată. De pe bord. Acesta era tatăl meu. Ion Popescu. A fost taximetrist. Toată viața aici în București. Înainte să moară. Acum 3 ani. Mi-a dat această mașină. Era ca o comoară pentru el. Și acum o folosesc. Pentru a lucra. Ca șofer de aplicație. Avem meseria în sânge. A continuat Andrei, cu ochii înlăcrimați. Văd că tatăl tău era un om mare și că te iubea mult. Această mașină este mai mult decât un vehicul. Este o moștenire de iubire, a spus doamna, emoționată de poveste. Doamna Ioana a stat în tăcere, o clipă, observând dedicarea și umilința lui Andrei. Pot să întreb ceva? Treci prin vreo dificultate financiară? Andrei a eitat, dar a decis să fie sincer. Adevărul este că nu am reușit să plătesc toate taxele aplicației și am multe datorii acumulate. Dacă nu reușesc să achit repede, îmi vor confisca mașina. La destinație. Doamnă, mulțumesc că mi-ați adus din nou. Mulțumesc foarte mult. Nu este nicio problemă. Astfel rămân liniștit, știind că ați ajuns bine. Când au ajuns la destinația doamnei Ioana, ea a insistat să plătească generos pentru cursă. Iată, aici este plata, a spus ea, întinzând o bancnotă de 100 de lei. Andrei s-a uitat surprins la bani. Doamnă, nu am schimb. Pentru atât. Încep abia ziua acum. Nu. Stai liniștit. Păstrează totul. Folosește banii aceștia să-ți ajut să recuperezi taxiul, a spus ea bâlând. Andrei a simțit ochii umplându-se de lacrimi. Nu, sunt prea mulți bani. Uitați, acolo este un magazin. Lăsați-mă să merg să schimb rapid. Dar când Andrei s-a întors cu schimbul, doamna Ioana dispăruse. A căutat peste tot, întrebând trecătorii, dar nimeni nu o văzuse. Cedet, unde va fi mers? A murmurat pentru sine, punând banii în buzunar. În acel moment, la birou, adevărata identitate a pasagerei era pe cale să fie revelată. Doamna Clara, ce bine că vă găsesc! Ce s-a întâmplat? Investitorii tocmai au sosit, a spus Bruno urgent. Clara Ionescu, ceul milionar al companiei, tocmai se întorsese din aventura ei, ca pasager obișnuit. Au sosit foarte devreme. Dumnezeule, să mergem repede, a spus Clara, gândindu-se încă la taximetristul cinstit, pe care îl cunoscuse. Nu își imagina că viața ei era pe cale să se împletească cu a lui, într-un mod definitiv. Domnule, iată schimbul dumneavoastră. Unde va fi mers? Doamnă! Andrei a alergat pe străzi, căutând pasagera misterioasă, dar ea dispăruse pur și simplu. Ținea schimbul în mână, simțindu-se confuz și emoționat de generozitatea necunoscutei. Ah, Andrei, îmi pare rău. Am o întâlnire foarte importantă acum, a spus o voce din spatele lui. Era Clara Ionescu. Deși Andrei nu știa cine era ea cu adevărat. Am venit să vă întorc schimbul, doamnă, a spus el, întinzând banii. Ah, mulțumesc foarte mult. Sunteți o persoană cinstită, nu-i așa? Clara a zâmbit, impresionată de integritatea lui. Vreau doar să fac lucrurile cum trebuie, doamnă. Așa m-a învățat tatăl meu, a răspuns Andrei cu umilință. Clara a stat pe gânduri o clipă. Știți ce? Am o propunere pentru dumneavoastră,
Ați vrea să lucrați ca șoferul meu particular? Andrei nu-și putea crede ceea ce auzea. Serios? Vorbiți serios? Clara a râs la expresia de surprindere. Bineînțeles, de ce nu? Am nevoie de cineva de încredere. Și ați demonstrat că sunteți exact asta. Da, mulțumesc foarte mult. Ar fi perfect pentru mine. Excelent! Începeți mâine dimineață. Ne întâlnim la 8. La biroul de pe Calea Victoriei, a spus Clara, dându-i un card cu adresa. Mulțumesc foarte mult, doamnă. Mulțumesc din suflet. Andrei abia își putea stăpâni bucuria în timp ce Clara se îndepărta rapid către întâlnirea ei. Bună dimineața, Andrei! Bună dimineața, doamnă! Mulțumesc că ați venit devreme. Nu este nicio problemă, doamnă. Unde mergem astăzi? Prima zi a lui Andrei, ca șofer particular, a început devreme. Își spălase și ceruise Dacia Loganul până să strălucească ca nou. Purta cea mai bună cămașă și se bărbierise cu grijă. Clara a fost impresionată de dedicarea lui. Ei bine, Clara, unde naiba ești? Acționarii ne așteaptă, a strigat o voce la telefon. Era Răzvan, clar iritat. Clara a răspuns rapid. Ce? Dar întâlnirea nu era la 9? Au sosit înainte de oră? Dumnezeule, dați-mi 5 minute. Dumnezeule, dacă nu ajung repede, acționarii vor fi furiosi, a spus Clara, intrând în mașină grăbit. Nu vă faceți griji, doamnă. Spuneți-mi unde trebuie să merg și voi face cel mai bun timp posibil, a răspuns Andrei, pornind motorul. În centrul orașului, te rog, Andrei. Este urgent. Andrei a condus prin străzile Bucureștiului cu o abilitate impresionantă, ocolind traficul matinal cu precizia unui chirurg. În mai puțin de 15 minute au ajuns la destinație. Incredibil! Andrei, ați traversat tot orașul fără să prindeți niciun ambuteiaj. Cum trebuie să fie un șofer cu adevărat bun. Clara a fost atât de impresionată că a decis să-i dea ziua liberă lui Andrei. Știi ce voi face? Îți voi da restul zilei libere. Ai făcut deja mai mult decât suficient. Dar Andrei a refuzat respectuos. Nu, cum așa? Am convenit să fiu șoferul dumneavoastră personal și trebuie să fiu mereu disponibil. Între timp, Elena era la birou, confruntându-se cu avansurile din ce în ce mai îndrăznețe ale lui Răzvan. În fiecare zi vii la birou, foarte elegantă, Elena. Dar astăzi te-ai întrecut, a spus el, apropiindu-se de ea nepotrivit. Mulțumesc, Răzvan. M-am gândit la ceea ce mi-ați spus ieri. Ce ciudat. Elena a spus că va ieși la 6, dar sunt aproape 7. Vii să îți iei soția? Da, dar nu răspunde la telefon. Andrei aștepta în fața clădirii unde lucra Elena, dar ea întârzia și nu răspundea la apeluri. A început să se îngrijoreze când l-a văzut pe Bruno ieșind din clădire. Cu siguranță este ocupată cu niște muncă suplimentară. Cunoști-o pe Elena, mereu foarte dedicată, a spus Bruno. Dar era ceva ciudat în tonul lui. Știu unde trebuie să fie, a spus Bruno intant. Ai de-a face cu asta? Andrei a simțit o strânsoare în piept. Vino cu mine, Andrei, dar pregătește-te pentru ceea ce vei vedea. Bruno l-a dus pe Andrei până la biroul lui Răzvan, de la ultimul etaj. Ușa era întredeschisă și prin crăpătură
Andrei a văzut o scenă care i-a distrus inima. Elena era în brațele lui Răzvan, sărutându-le cu patimă. Nu, asta este greșit, murmura Elena slab, dar nu se îndepărta. Nu te îngrijora de nimic. Uită-ți soțul. Acum suntem doar tu și eu, spunea Răzvan, mângâindu-i fața. Andrei a simțit picioarele tremurând. Tot în ceea ce crezuse, toată iubirea pe care o simțea, totul s-a prăbușit în acel moment. Elena, Andrei, a fost tot ce a reușit să spună. Când a deschis complet ușa, Elena s-a îndepărtat rapid de Răzvan, cu fața palidă de șoc. Nu, stai! Nu este ceea ce pare, a strigat ea, dar Andrei se îndepărta deja, cu lacrimi în ochi. De ce mie? De ce? De ce? Nu am făcut nimic greșit. Da, dă-mi putere să merg înainte. Andrei a condus prin străzile Bucureștiului, fără destinație, lacrimile încețindu-i vederea. S-a oprit într-un parc, unde obișnuia să meargă cu tatăl său când era copil. Acolo, așezat pe banca, unde de atâtea ori auzise sfaturi înțelepte, s-a destăinuit singur. Te iubeam atât de mult, Elena. Dădeam totul pentru tine. Și m-ai trădat așa. Când telefonul a sunat, era Bruno. Andrei, știu că suferi, dar este în aceste momente când nu putem renunța. Doamna Clara are nevoie să o aduci din centrul orașului. Andrei a eitat. Bruno, acum nu este un moment bun. Ai văzut ce s-a întâmplat cu soția mea, dar era iubirea vieții mele. Bruno, mi-a frânt inima în bucăți, a spus Andrei, cu vocea înăbușită. Ea nu merită lacrimile tale. Nu te lăsa doborât și continuă să lupți. Viața încă are lucruri bune, rezervate pentru tine, a răspuns Bruno cu convingere. Clara aștepta când Andrei a ajuns și a observat imediat starea lui emoțională. Andrei, întotdeauna ai un zâmbet pe față. Ce s-a întâmplat astăzi? El i-a povestit toată istoria, trădarea, dezamăgirea, sentimentul că a pierdut totul. Clara a ascultat în tăcere, inima umplându-se de compasiune. Peste 10 ani dedicați ei și m-a trădat, ca și cum nu aș fi fost nimic, a spus Andrei. Andrei, știu că este injust, dar te înțeleg perfect. Am trecut și eu prin ceva similar, a revelat Clara, scoțând o brățară delicată de la încheietură. Această brățară a fost mereu cu mine. Vreau să o ai. Când te uiți la ea, amintește-ți, oameni buni ca tine nu rămân singuri mult timp. Luni mai târziu, când creditorii au venit să-i confisce taxiul lui Andrei pentru neplata datoriilor, Clara a apărut ca un înger păzitor. Voi achita întreaga datorie, a spus ea, dând banii bărbaților. Dar, doamnă, sunt mulți bani, a protestat Andrei. Astăzi ai demonstrat că ai o inimă mai mare decât a multor oameni, cu mult mai multe oportunități. Clara nu doar că a salvat taxiul, dar l-a surprins pe Andrei cu un Dacia Logan nou, păstrând doar plapuma brodată, care aparținuse tatălui său. Este noul tău tovarăș de muncă, a spus ea, zâmbind. Și a fost în acel moment, văzând o pană albă, căzând lin din cerul albastru al Bucureștiului, că Andrei a înțeles. Uneori îngerii vin deghizați în oameni generoși. Când eram copil, a spus Andrei, luând pana cu delicatețe, bunica îmi povestea că îngerii coboară din cer să ajute oamenii cu inima bună
și când își termină misiunea, se întorc acasă, dar întotdeauna lasă să cadă o pană din aripile lor. Clara a zâmbit, ochii strălucind. Și acolo, pe străzile însorite ale Bucureștiului, două suflete rănite au găsit vindecare unul în celălalt, dovedind că și în cele mai mari furtuni ale vieții există întotdeauna speranță pentru cei care nu renunță să facă binele. Aceasta este povestea adevărată despre cum un act de bunătate poate transforma complet vieți. Andrei a pierdut o soție infidelă, dar a câștigat o iubire adevărată. Elena a ales iluzia, dar a sfârșit prin a pierde și amantul și soțul, când Răzvan a abandonat-o pentru prima oportunitate mai bună. Uneori, cele mai mari dureri din viețile noastre sunt doar drumul pe care destinul îl folosește să ne ducă acolo unde chiar aparținem. Și tu, ai vreo poveste de depășire să împărtășești? Lasă în comentarii și nu uita să te abonezi pentru mai multe povești care ating inima. Dacă ți-a plăcut această poveste, scrie în comentarii îmi place și distribuie cu cineva despre care știi că se va bucura să audă și el această poveste. Abonează-te pentru mai multe povești care îți vor atinge sufletul.